un atu pe care încearcă să și-l asume celelalte părți și celelalte partide, dar pe care nu prea îl pun în practică. Vedem acum, și eu vreau să fac un pic așa o analiză din afară la celelalte partide. Îmi place că în Partidul Social Democrat sunt câțiva tineri care încearcă să acceadă și sper să fie cât mai mulți. Nu știu dacă vor reuși. Îmi place că în Partidul Democrat Liberal sunt câțiva tineri care au preluat inițiativa de a schimba și sigla partidului și doctrina și așa mai departe. E un lucru bun, să vedem dacă va reuși. Bun, și n-aș vrea ca acest lucru să fie doar praf în ochi și să avem în anul 2012 pe listele lor tineri, dar după aceea guvernul să fie făcut de ceilalți. Adică aș vrea, odată ce tinerii s-au implicat și s-au aruncat la bătaie, cum se spune, tot ei să fie cei care conduc, fie că sunt din celelalte partide. Chiar le propuneam la o emisiune la care am fost la zilele trecute, le spuneam la toți tinerii care erau acolo, le spuneam, dom'le, nu contează din ce partid suntem, dacă avem un scop comun. Eu cred că și PC-ul, și PDL-ul, și UDMR-ul, și toți ar trebui să-și dea mâna dacă este în interesul tinerilor sau dacă e o temă de interes național. Vreau să continui un pic întrebarea la nivel de... Sunt, cel puțin din câte știu eu, sunt câteva filiale la noi, foarte tinere. Deci, efectiv, toată filiala și, cel puțin în conceptul meu, politica se face de la bază. Deci, de la sătuc, de la sat, mă refer la locale acum, pentru că, din punctul meu de vedere, repet, localele, la nivel de bază, sunt cele mai importante. Ați vorbit un pic de schimbarea la centru sau la nivel de conducere a partidului. Eu mă refer efectiv la bază, la filialele de jos. Pentru că până la urmă orice conducere și orice for de conducere are la bază susținerea unor filiale de jos. Da? Și la asta mă refer. Adică ce șansă are o filială foarte tânără, care nu are foarte mulți seniori, să zicem, în spate, să se bată efectiv cu experiența PDL-ului, cu experiența sau cu anumite lucruri pe care le face PSD-ul sau PNL-ul. Deci la asta încerc să, dacă din experiența dumneavoastră, dacă le puteți spune, cum putem efectiv să luptăm la bază sau la baionetă, cum zic eu. Da, e adevărat că avem câteva organizații care sunt foarte tineri. Eu cred că acolo poate că nu s-a întâmplat procesul ăsta de care vă spuneam eu mai devreme, să îmbine tinerețea cu experiența. Ca atare, eu cred că noi de la centru ar trebui să ne implicăm mai mult și să-i sprijinim mai mult. Și asta e o chestiune pe care eu mi-o propun în perioada următoare. Am mai spus-o, nu știu dacă ați reținut-o, nu prea mă interesează funcții până, eu știu, la alegerile următoare, și aș vrea să demonstrăm că putem să construim partidul de jos în sus. Ca atare, în perioada după congres, vom începe un program de deplasări care va fi și el parte din platforma program de care vă spuneam, să mergem în fiecare filială și să vedem dacă putem să le dăm o mână de ajutor sau dacă putem să reorganizăm ceva acolo. Pentru că e foarte important cu cine prezentăm în 2012. Proiectul meu pentru alegerile locale din 2012 va trebui să însemne în principal oameni care au în primul rând o verticalitate. Oameni care au acea bază profesională care îi recomandă pentru a accede la funcțiile pe care le vor. Deci trebuie să mergem în fiecare filială județeană, să luăm fiecare listă în parte și să vedem ce își propune liderul județean să propună ca și candidat pentru municipii, pentru orașe, pentru comune, consilii județene și așa mai departe. Să vedem ce șanse reale avem. Mai vreau un lucru important tot în această perioadă de deplasări în teritoriu, să identificăm și potențialii candidați la funcțiile de deputat, senator și așa mai departe, dacă vor mai exista deputați și senatori, depinde de reforma Parlamentului. Dar e foarte important ca la alegerile în 2012, cel care va candida la parlamentare să facă echipă cu cel care va candida la locale. Pentru că numai în felul ăsta și cel care va fi parlamentar la un moment dat poate să-l ajute și din punct de vedere financiar și din punct de vedere al lobby-ului, care e din ce în ce mai prezent în politica românească, ca să poată să-și implementeze proiectele politice. Atunci este și el garanția că pentru cetățeanul respectiv că pot mesajele lui să ajungă mai repede și la Parlament. Și ăsta e un lucru care vreau să-l facem. Și vreau să luăm fiecare listă în parte. Ne propunem să avem liste complete pentru alegerile locale din 2012. Și spunea cineva că a fost și tema aceasta cu PSD-ul, discuția care a fost la Brașov și așa mai departe. Nu este în interesul nostru în momentul de față să ne opunem acestui acord, dar este foarte bine să stăm de vorbă cu ei și să încercăm să îmbunătățim acest acord. Pentru că
așa cum spuneam și la Brașov, au fost foarte mulți lideri care au spus, nu a mers așa cum ar trebui, ok, este loc de îmbunătățire, mergem mai departe. Faptul că mergem singuri pe listele locale nu înseamnă că avem ceva împotriva acordului cu PSD-ul, este prin natura acordului respectiv. Nu poți să ai candidați comuni la alegerile locale. Și scrie chestia asta în protocol, nu este un element care să vină ca un afront la partenerii din PSD, care eu zic că au fost din ceea ce am văzut eu până acum, pentru că n-am fost, repet, implicat până acum foarte, foarte mult, dar eu cred că au fost niște parteneri, cel puțin la nivel central, foarte buni. Legat de promovarea tinerilor celor mai calificați, întrebarea mea era următoarea. Eu, cel puțin la mine în filială, am și băieți care au muncit și au lucrat și au participat la toate acțiunile de partid. Nu numai fete, cum spuneau colegii de pe chat. Ideea este că sunt totuși oameni care muncesc de când aveau, nu știu, 17-18 ani și care n-au mai făcut o facultate. Lor ce pot să le spun? Du-te acasă pentru că nu o să fii promovat niciodată, eu nu pot să fac. Și n-au făcut o facultate din ce motiv? Pentru că erau ocupați să muncească. Sigur, asta e o problemă și eu cred că dacă ei au venit la partid, acolo trebuia să găsească înțelegerea necesară pentru a merge și către facultate. Nu poți să... Eu știu că e bine să fac o facultate, adică nu asta e întrebarea, problema e că unii dintre ei nu au cum, pur și simplu sunt ocupați să muncească. Câți ani au? Oameni care 20 și ceva de ani. Nu mai au timp să facă o facultate, exact. Dar problema asta e avantajul nostru al tinerilor, că mai avem timp. Dar să nu-l pierdem și pe ăsta care nu mai avem. Spuneați mai devreme că vreți să mergeți în teritoriul și să descoperiți dacă avem acolo organizații de tineret care într-adevăr merită a fi promovate. Nu neapărat să descoperim. Mergem să facem un fel de radiografie, să vedem care sunt oamenii pe care ne bazăm pe fiecare județ și cum putem să-i ajutăm pe liderii respectivi să atragă oameni în permanență. Poate într-un județ lucrurile merg bine și cel care este lider a atras foarte mulți oameni, are proiecte și așa mai departe. Poate sunt județe în care sunt oameni care nu sunt foarte conectați la ceea ce se întâmplă în momentul de față și atunci e bine să ne aplicăm mai mult asupra acestora, să venim în sprijinul lor cu proiecte din fonduri europene, să venim în sprijinul lor cu o mediatizare ceva mai puternică, cu organizarea de conferințe de acolo, mese rotunde, în care să dezbatem ceea ce spuneam mai devreme că vor fi elemente ale programului. Deci nu vrem să mergem să facem o analiză, vedem. Ne propunem doar să îmbunătățim activitatea. Ca să ne prezentăm bine la locale, nu? Vreau să vă spun că o să găsiți ceva foarte bun acolo și niște organizații foarte puternice și nu mă refer aici doar la un singur județ. Aș menționa Argeșul, aș menționa Timișoara, Brașovul, Galațiul, care am înțeles că au un procent foarte bun în urma muncii. Și aș mai adăuga și eu, exact, filialele astea m-au impresionat și pe mine persoanele care au venit la Păltiniș și vreau să le mulțumesc încă o dată. Timișoara, Argeșul și mă bucur că eu sunt tot din Argeș și mă bucur că acolo e o organizație puternică și m-a mai fost o organizație puternică la Maramureș. La fel și care la Bacău este o organizație foarte puternică, de asemenea și la Iași. Eu am fost acolo câteva ore doar cu voi și am remarcat câteva persoane, exact pe cele care mi le-a spus și Daniela. Timișoara, Argeș, Baia Mare, Galați. Eu am observat un lucru de când sunt în această organizație de tineret. Și București, bineînțeles. Da. Cei care au avut succes și sunt acum organizații puternice sunt, de fapt, tineri care au intrat de ceva vreme în partid și aici au rămas în această organizație. Exact cum spuneați dumneavoastră mai devreme, că nu s-au plimbat de la o organizație, de la un partid la alt partid. Și cred că acesta este iarăși un punct foarte al nostru. Acum, ne spuneați mai devreme de experiența dumneavoastră și de cariera pe care ați avut-o. Cred că sunteți un exemplu fericit, întrucât ați avut posibilitatea să lucrați alături de domnul Sârbu. Însă, nu toți avem această șansă de a fi promovați de un om cu experiență mai multă, mai mare în politică. Și atunci, în afară de aceste ONG-uri pentru care am putea, eu știu, munci ca voluntari sau anumite departamente create, să spunem, de către, de exemplu, partidul nostru, Partidul Conservator, ceilalți tineri, ce alte variante mai au? Ce alte posibilități ar mai putea avea? Pentru că ni se reproșează întotdeauna, ok, ești capabil, dar nu ai experiență, ai o diplomă, este lăudabil, ai învățat atâția ani de zile, însă... Da, eu aici am avut și eu problema asta.
și eu le-aș recomanda la toți să nu creeze din tinerețe sau din lipsa de experiență un complex. Pentru că am trecut și eu peste chestiunea asta și cu cât treci mai repede, cu atât mai bine va fi în societate. Și de asta cred că